Domnule Pădiță, spuneți-vă când ați început această afacere și la ce v-ați gândit, ce v-ați făcut să v-ați început? Societatea sau pensiunea, mai bine spusă, este înființată din anul 2005 din surse proprii, care are obiect de activitate, agricultură și creșterea animalelor, plus turism, facilități de cazare pe perioadă scurtă. Înțeleg că dumneavoastră faceți aici agroturism. Agroturism, da. De ce capacitate de pensiune? Are un număr de 15 camere, a câte 2 locuri în cameră, băi comune, plus 4 camere cu baie interioară, capacitate de număr de locuri la masă, 100 de locuri, unde mai organizăm nunți, botezuri, bancheturi, ce se poate. Ce se cere în zonă. Care ar fi componenta de turism verde pe care o are societatea dumneavoastră? Ca turism verde, noi, dacă tot am vorbit despre agroturism, societatea având 3 ramuri, cum am spus, creșterea animalelor, cultură mare, am spus să facem turism și cu creșterea animalelor, cu zootehnie specială, pentru a ne gospodări singurei și pentru consumul populației și plus a clienților din pensiune. Practic vă hrăniți oaspeții cu produse bio. Cu produse bio sau naturale din producție proprie. Da. Dumneavoastră vă creșteți. Avem văcuțe Angus, oi, porci, păsări și plus mai avem și o mică latură, o mică păstrăvărie. Știu că aveți aici în jurul pensiunii și o mică grădină zoologică. Cam ce fel de animale ar putea fi vizitate în mica dumneavoastră grădină zoo? Mica noastră grădină zoo putem oferi clienților care sunt cazați la noi cerbi, păuni, fazani, lebede, păsări exotice în special. Vin copiii de la școli din județ să facă turism aici, să facă excursii, să viziteze animăluțele, să facă chiar copii din zona în care anul trecut, acum 2 ani, putem că anul trecut a fost pandemie și n-am putut să discutăm, în 2019 am dat cu titlul gratuit să viziteze din jurul județului și din jurul localității școlile în general, să vadă mica noastră grădină zoologică pentru copii care n-au mai văzut. Care este ideea dumneavoastră de dezvoltare? Ce v-ați dori să faceți pe viitor? Având în vedere faptul că societatea este destul de mare, iar deja este dezvoltată de 3 ani, vedeți dumneavoastră viitor, atât din punct de vedere al turismului, al dezvoltării turismului, cât și a integrării celorlalte componente, zootehnie și agricultură, în ceea ce dumneavoastră faceți deja. În viitor, pentru turism, în general, vorbim despre turism, mai ales la pensiunea noastră, vrem să primim mai mulți clienți, în general turiști din altă zonă, să o promovăm și să facem să fie cât mai dezvoltată și să-i tratăm cu produse tradiționale. Cam ce putea să viziteze în zonă turiștii care vin să se cazeze la margine? La margine, avem Palatul Cristovelone, majoritatea aici ne putem, biserici, școli, grădinițe, în general cam astea sunt obiectivele noastre în comune, plus unitățile care mai sunt în agricultură. Ar putea, spre exemplu, să viziteze pădurea din zonă, să se facă excursii, se poate. drumeții. Se poate, cu ajutorul UAT-ului se poate. De exemplu, dacă cineva vrea să vină la dumneavoastră și să organizeze o tabără, un grup de copii care vin să organizeze o tabără, le-ați organizat dumneavoastră primirea copiilor, spun asta pentru că pe canalul nostru există mulți copii care caută tot felul de variante
de a face turism în zonele de a necesita turism. Există o tendință de a necesita turism, mai ales că pandemia asta ne-a izolat unii de alții și ne-a speriat puțin. Acum vrem cumva să ieșim din care face, să vizităm zonele cel puțin din jurul în care nu trăim, dar nu numai, să explorăm ce se poate de mult. Iar pentru români și pentru țările care se află la graniță, Republica Moldova, Ucraina, este o oportunitate bună de a se îndrepta rapid către localitățile ce se află într-un areal geografic mai restrâns și unde ar putea să facă turism. În cazul nostru, agroturism, o componentă de turism verde pe care dumneavoastră ați menționat și care este lăudabilă și se dezvoltă, după cum spuneați, într-o discuție anterioară. Cum ar putea ei să-și organizeze o discuție aici dacă ar veni să stea 2 zile, să spunem? Putem oferi clienților noștri un foc de tabără, mica noastră grădină zoologică care ne lăudăm, care o avem, capacitatea de teren e destul și avem aproape suprafața de 10.000 de metri pătrați și putem oferi mai ales un pescuit, avem și un iaz care putem să pescuiască și multe lucruri la fața locului. Cum a venit ideea să creșteți vaci Angus? Ideea este pentru că dacă avem o cultură mare, o suprafață de 500 de hectare pe care le cultivăm cu grâpă, floarea soarelui, și dacă deținem această pensiune, hai să oferim produse cât mai naturale, mai ales vaca Angus, care e de bună calitate. Și accesând un proiect, ne-am hotărât de la 25 de bucăți, am ajuns la 60-70 cu tot silanul ăsta cu pătări. Putem oferi clienților, mai ales din producția noastră de la fermă, Angusul pur, un miel la proțap, avem multe care putem oferi clienților. Care este piața de desfacere pentru ceea ce dumneavoastră faceți? Cum vă faceți promovarea? Cum vindeți carnea vacilor pe care le creșteți, a boilor, a orcilor? Promovarea mai putem face și prin site-urile de socializare. În primul rând, producătorul sau furnizorul de unde am achiziționat animalele, avem un contract cu dânsul, putem colabora la o capacitate foarte bine. Și plus ziare, târguri, mai cu expoziții, putem să facem și expoziții cu animăluțele. Iar piața de desfacere? În comună la noi putem să spunem de ce să ne recunoaștem comuna un pic mai sărăcuță, că nu având locuri de muncă, doar în agricultură și zootehnie atât de comuna noastră, dar mai dăm și la terți. Media. Spuneați că nu prea sunt locuri de muncă. Cam câte locuri de muncă creați dumneavoastră în afacerea dumneavoastră? Permanent, în perioada când merge foarte bine, avem 10 salariați plus zilieri cu campanii. Dar permanent avem 10 salariați și mai putem oferi locuri de muncă general. Deci există 10 familii care sunt asigurate. Da. Da. Au un trai asigurat, un trai decent asigurat. Da. Ce vă face pe dumneavoastră diferiți față de alte pensiuni? De ce ar veni, să spunem, la pensiunea marginală și nu să duce în altă parte? Păi cum v-am și spus, marginala poate oferi bine cazări în primul rând, facilitate de cazare pe perioadă scurtă sau de lungă durată, dar ne mândrim cu ce avem noi în curtea noastră și putem să dovedim că putem să arătăm clienților că avem ceva mai bun față de ei. Sau de bine.